Astăzi vom sparge baloane cu fundul. Ne vom pune pe ele și sper să nu mi se spargă un balon în gură. Mi s-a mai întâmplat asta, nu e plăcut deloc. Un pic așa te înroșești, dar îți trece imediat. Hai să trecem la umflat de baloane. O să am multe de umflat, am 8. Și de legat. S-a prins. Bine, cred că atât e de ajuns, că dacă nu umflu mai mult nu se sparge. Eu. Nu prea știu eu să leg baloane. Dăm. Păi dacă ți iau astea, mă, mi le dai mie? Nu. Nu mișcă. Acum așa. Și... Tudor, umflă și tu balonul. Trebuia să-l umfli cât pot eu de mic. Așa. Au. Bine. Din nou. În sfârșit, am reușit și o să umflu un balon ca lumea. Bun, așa, firar. Cam așa ceva ar trebui să... Nu deloc. Au. Este foarte greu să legi baloane, mai ales când ești începător. E mai ușor să le dai părinților, să le umpli și să le lege. Dar nu-i gata. Este perfect. Tudor, hai să-l spargi. Bine. Deci cu fundul să mă pun. Începe spărgătura. Au! Mi-e frică. Eu m-am pus cu piata. E bine, trișor mic. Cum e să spargi imediat? Au! Un pic te șenează. Da. Mi-a dat și mie în bază. Ia unul, verde. Te cam șenează un pic, dar după aia nu mai simți. Pe mine nu mă doale. Sunt mic și nu mă doale. Am că-i mare și o doare. Nu vreau cu piată. Nu vreau cu piată. Hai să-l umflăm mai mult. Mai mult dacă nu se poate. Sunt cele mai mici baloane pe care le-am mai văzut. Au! Bine! Vedem și mai un balon cu țoaca. Am dat suta. Stai să văd câte baloane mai au. Astea sunt ale mele, că tu doar a spart deja 3. Dați-mi video!
faci video baloane. Pa, pa, zice baloanele. Pa, pa, baloane. Gata. Cred. Gata. Sau sper. Ce-o păsărici. Trebuie firar să fie de treabă. Perfect. Al doilea balon este gata. M-am gândit să-l sparg în frunze. Numai că aici o să-l sparg cu piciorul. E un pic frică. Am unul roz. Mama, din meu. Și mai am unul roșu. Go. Să faci Mami, asta să dăm cumva. Pe ăsta mic o să-l sparg cu piciorul. Pe acesta o să-l sparg cu piciorul, pentru că e cel mai mic. Și dacă mă pun pe el, nici bine nu m-am pus că se sparge. Pocim. Pune-l în buzunar. Eu am două. Tu doar dă și mie. Nu, eu puțin rosul. Mersi. Da. Și au. Au. Cam așa ar trebui să fie. Foarte greu. Dacă mi se sparge aici, între mâini, este cel mai mic balon. O să sparg cu piciorul. Da. Hai și tu deodată. Bine. Dar du-te un pic mai încolo, așa că să nu trăsnească. Acum? Sparge tu primul. Au, Tudor, trezești toți câinii. Bine. Tu mai ai un balon? Nu mai am. Bine, ți-l umplu ție pe ăsta și spargi cum vrei tu. Iar barc cu capul. Capul. Tati, eu... Nu. Mama, să mă filmez. Cu dinți. Bun, așa. Lasă-mă să-l bat cu capul. O clipă, te rog. Ce zici să-l bagi în cap, în cap? Nu, nu vreau. Te rog. Sună. Nu, Hai, nu, hai te rog. nu, Hai te rog. nu, Hai te rog. nu. Hai te rog. Hai te rog. Hai de rog. Hai de rog frumos. Hai de rog. Hai de rog frumos. Hai de rog. Hai de rog frumos. Hai de rog. Nu. Mie mi-e frică. Bebe,
făcut. Dă-mi mie. Perfect. Și cam asta a fost acest video. Sper că v-a plăcut. Vă abonați la canalul nostru, dați un like și scrieți în comentarii dacă vreți să mai facem așa. Pau, pau! Ciao! Ciao, pau, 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 ciao!